Bună ziua România, bună ziua București, sunt The Link. Azi noi vom juca Ball of Pool. Să vedem dacă putem câștigăm. Da, așteptăm să se încarce. Acum vom intra și vom juca un meci. Nu pe double, că nu avem bani de double. Dar jucăm pe... Uitați cât bani avem. De ce pe 100? Ce n-am pe 100? Tactica mea, desigur. Dăm mai un unlucky. Meciul ăsta s-a chitit. Vreau să câștig. Dacă pierd, nu știu ce să fac. Mai jucăm unul dacă e. Haideți cum ușor, să-i luăm ușor. Hai să luăm ușor. Luăm ușor, oameni buni. Că el nu se știe, nu se știe cum îl cheamă. După ce îl bat eu. Știu că după ce dau eu să-i sară, mă, ce mai. Vreau să mă știe cum îl cheamă după ce dau eu să-i sară. Trebuie să sară, mă, ce nu mai știe cum îl cheamă. O să vedeți voi, oameni buni. Că iau bani. Așa. Mamă, oameni buni, ce-am făcut? Tare și i-am băgat și lui Bela albă. E? Noi mai avem 4 și eu mai are 5. Acum le o să ai, desigur, 4. Deci vom bun. Oameni buni, n-are ce să dea. Aba, da, domnule, uitați-vă ce are să dea. Da, nu nimerește gaura, oameni buni, vă zic eu. Da, da, da. Dacă vă place seria asta de Ball of Pool, dați un like, abonați-vă. Un subscribe și dați mai multe videoclipuri. Așa, rândul nostru. Wow, ce mamă, n-am ce să dau, uitați-vă, n-am ce să-i dau. Uitați-vă, oameni buni, că n-am ce să dau.
dar ce prost am dat-o pe asta. Să-mi să ia. Facem aici. Perfect, perfect, lângă tine, mie mai bine. Perfect, lângă tine, mie mai bine. Urați dacă auziți cântând pe mare, dar așa îmi place mie să fac când mă joc. Mă joc un joc și nu știu, simt că o să-l câștig mereu, dar nu știu de ce. Să-i dăm aici un unlucky la băiață. Să-i dăm unlucky. Ah, m-a prins. Eu trebuie pe amândouă le are pe gaură. Scuzați, dar nu mai am baterie. După ce luăm meciul ăsta de biliard, am dus să-l bag la încărcat. Haide, aoleu. Înainte. Să vedem ce facem acum. Mă bagă. N-are cum să dea. Mă bagă în gaură. Da. Și dacă vă place, dați un like, abonați-vă, dați un subscribe. Pentru episodul ăsta aș vrea să strâng 25 de like-uri. Dacă se poate. Aha. Nu nostru să dăm. Punem aici, frumos. Așa. Și eu n-am unde să dau, după cum vedeți, n-am unde să dau. Ce dau? Oameni buni, ce-am făcut? Să vedeți ce bătaie mâncăm! Am luat bătaie. Am luat bătaie, oameni buni. Doi, Doamne, să nu știe să dea. Dă poate pe lângă, Doamne, să dea pe lângă. Haide, mă, dă pe lângă și tu. Dă tare să intre și alba. Mamă. Să dăm ce, nu ajung până bilă. Am luat bătaie, oameni buni, deci am luat bătaie. Nu vin să cred.